Salutare, prieteni! Astăzi o am invitată pe Chris, blogheriță și, cel mai important, este mămică a doi copilași frumoși și pe lângă aceasta mai este și coach, antrenor în sală de fitness. Prima întrebare este, Cristina, de unde ești tu? De unde sunt? Da. Unde locuiești? De unde ai venit? Momentan locuiesc în Chișinău, dar suntem de la sud, Cantemir. Acolo m-am născut, periodic am mai schimbat locațiile, dar tot acolo revin, soțul tot e de acolo și așa că suntem instalați oarecum sufletește la sud. Am înțeles. Acum spune, cum ai ajuns în sport? A pornit totul, dacă să ne referim la sală, pentru Da. că sport am făcut dintotdeauna, am jucat basket în școală, liceu, 8 ani de basket am în spate. Dar sala am început în 2014 din dorința de a pierde în greutate. Pentru că... Chiar așa? Da, Nu vine a adăugasem... crede. Din ceea ce văd eu, nici nu vine a crede că tu ai fost... Cât ai adăugat așa? Cât ai fost... Hai să începem așa. Câte kilograme ai avut cel mai mult? Și înălțimea, ca lumea să înțeleagă. Ce înălțime ai? 1,72, Așa. 70 de kilograme am avut. Dar, bine, ele s-au repartizat oarecum proporțional datorită înălțimii, dar calitatea corpului nu era nici pe departe frumoasă, nici acceptabilă. Așa că în De ce 2014... vârstă de atunci? 20, eram 20, primul an aha. la facultate, am venit la Chișinău, trăiam 5 fete în apartament, priveam seriale și mâncam și ne mișcam foarte puțin, cât doar la facultate și înapoi. Și atunci a fost boomul ăsta, am adăugat 12 kg într-un timp relativ scurt. Știi că mai este un mit că spun că fetele înalte sau fetele care au constituția usoasă destul de mică, iată cum în cazul tău, gen că nu adaugă kilograme. Iată, dragilor, vă spun că, uite, Cristina este, este un exemplu că este posibil, dacă nu faci mișcare, oricum adaugi kilograme și aspectul fizic se schimbă în dependență de cât de activ voi sunteți. Așa că să nu vă aud că dacă sunt înaltă și înseamnă că genetica mă apără de asta. De toate. Pentru mine tot a fost un șoc, pentru că până la asta nu avusesem probleme. Dar eram perioada de liceu, mereu pe mișcări, discotecă, ieșit, pădure, picnicuri și probabil de asta nici nu se lepeau kilogramele de mine, dar atunci, într-adevăr, a fost o ruptură. Ne-am scăpat la libertate. Și în loc să stăm să dansăm undeva, să facem mișcare, noi priveam seriale și mâncam. Și de asta s-au acumulat. Da, s-au acumulat și în 2014 am început sala. Sunt 11 ani deja. 11? Bravo! Da. Și care a fost scopul? Deci, tu ai văzut că ai 70 de kilograme. Te-ai uitat în oglindă, măi, nu-mi place. Prima te-ai gândit, merg la sală. Sau cum a fost? Actualul meu soț, care atunci era doar prieten, mi-a sugerat el, pentru că eu încercasem să țin diete. Înfometări, am avut diferite perioade, că mâncam o dată în zi și eram nervoasă pe toată lumea și chiar nu funcționa nimic. Salată de varză o singură dată în zi, dar nu era nici nu era atâta informație despre alimentație sănătoasă. Încoace lumea a început să spună, nu e bine să ții foame, ia și mănâncă, dar mănânc ce trebuie. Atunci nu. Și când am văzut că nu funcționează, soțul mi-a zis, poate ar trebui să introduci niște mișcare în activitatea ta. Și am început doar cu scop ca să slăbesc, pentru că nici sălile de fitness atunci nu erau atât de răspândite și încă nu era la modă tare să mergi la sală. Era ceva nou pentru mine. Și am început sala, nu am slăbit cu 66 de kilograme, am început sala, mi-a luat vreo 4 luni să ajung abia la 63 și 9. Deci stagnasem, foarte greu pornit. Probabil și metabolismul deja, nu știu, era mai mult. La 20 de ani nu pot să-ți spun. La 20 de ani de obicei metabolismul este super activ ca atare. Că nu știu ce am făcut greșit, dar mi-a fost greu să... Îți explic, tu ai spus inițial că ai avut o dietă destul de strictă. Da. Asta fetelor și băieți și vreau să vă spun că dacă alimentația este super strictă, ea merge, dar merge o perioadă foarte scurtă de timp. Metabolismul începe să încetini
Deci devii mai lent, nervoasă cu toată lumea, nu-ți place nimic și apare apatia sau nedragoste față de ceea ce faci. Și de asta este important ca să-ți găsești o persoană care să-ți facă meniul alimentar cât mai corect și foarte individual, special pentru metabolismul tău în parte, ca tu să progresezi nu pentru o lună, nu pentru cumătrie în nuntă sau pentru a merge la plajă, ci pentru o perioadă îndelungată. Așa o să te simți și bine, o să ai și energie, o să ai și dragoste față de sport și o să vii la sală în primul rând cu Și o să fii plăcere. prieten cu mâncarea. Exact, și exact. dușmani. Eu cred că asta a fost la tine prima greșeală, pur și simplu Probabil. prea brusc ai început. Da. Cu fac tot, deodată masaj, deodată sport și cât mai mult ori în șir în sală și alimentație foarte strictă. Da. Logic este și o să fie și Fost stagnare. un stres pentru organism. Mhm. În fine, într-un final am ajuns la, în minte și acum, 63 și 9. Și după aceea au început treptat, ușor, da. Aha, probabil și-a mai schimbat ceva. Apăsați site-ul meu leociovu.com pentru a vă alege pachetul de antrenamente și de nutriție corespunzător dorinței dumneavoastră, dacă vreți să slăbiți, să adăugați o masă musculară, deci informați-vă tot acolo. Spui mai departe despre cum ai slăbit și s-a primit până la urmă, s-a dus în jos greutatea, ți-a reușit. S-a primit așa că am ajuns la cele 63,9 kg, după care a urmat vara. Am avut o vară așa cum aveam doar 21 de ani. A fost o vară plină de distracții cu distracții și puțină mâncare. Și iată, în vara aceea am plecat acasă în sat. Am plecat cu 60 de kilograme, deci eu mai reușisem până la 60, dar m-am întors peste 3 luni la Chișinău cu 55 de kilograme. Asta se numește, mai timp că probabil că a fost și un stres pentru tine că ai trecut în Chișinău și nu numai mâncarea și... Da, este și chestie, stai o fel. secundă, tu ai făcut sport unde ai fost la sat? Nu prea, dar mișcarea a fost. Da, dar este altceva, pentru că masa musculară oricum reține un pic mai mult apă. Nu Da, reține, nu că reține apă, dar este ca volum, ca greutate, ca greutate mai mare. Cum faci pauză de la sală de forță, mușchii respectiv se duc. Observ asta de fiecare dată. Și respectiv la cântare arăți încă mai puțin. Eu cred că și la vizual, cred că și masa musculară, deci ai simțit că ești mai moale un pic. Da. Cred că ai avut așa gen... Cu toate că ai făcut activitate fizică, nu pot să spun, dar asta este iarăși activitate aerobică, deci ca mișcare. E diferit. Da, este diferit. Și când te-ai întors înapoi la sală, cred că iarăși început să ridici cântarea. Da. Și practic m-am menținut, iată de atunci, între 55 vara, 57-58 iarna. Așa a durat 2014-2018. M-am antrenat ca amator și într-un final când am văzut că de slăbit am slăbit, dar de ce toată lumea din sală care se antrenează de mai multă vreme are relief, dar eu încă nu. Și atunci am făcut cursurile de personal trainer și încet am intrat în sfera asta. O veți trăim, o veți învățăm. Da. Știi ce vreau să întreb eu? Asta e super, eu mă bucur. Dar tu mai ai încă niște realizări foarte frumoase. Și-s două mari. 2 copii. Fetița, Cristina, fetița asta la toți spun fetița, adică foarte spărări. 2 copii. Spune-mi, te rog frumos, 2 sarcini. Cum ai procedat cu sala? Adică tu ai avut prima sarcină, ce ai făcut tu? Te-ai oprit de la sală, ai făcut mișcare. Ce ai făcut perioada asta? Prima sarcină am prins-o în pandemie, în 2021. Și atunci, în 20 s-au închis toate sălile. Noi emigrasem în Italia și atunci am fost în cea mai bună formă a mea fizică, pentru că mă antrenam acasă. Toată lumea încerca să compenseze când ești obișnuit cu sala. Cred că îți amintești perioada aceea. Toți făceau butelii de apă și elastice. Challenge-uri acasă, alergat maxim prin parc, în altă parte nu era voie. Și atunci am rămas însărcinată. Fără să știu, mă antrenam intensiv acasă. Prima sarcină a decurs relativ ușor, la 17. Dar ca greutate, ai adăugat mult? 13 kg, 12-13 kg. Asta se consideră normă. În ambele sarcini. Tot la aceleași, nici la acele 70 nu am ajuns. Totuși e genetic.
Glumesc, eu cred că tu și-ai avut grijă de alimentație pentru că ai reușit până a prinde sarcină și în perioada de sarcină deja să ai o cunoștință mai mult în domeniul nutriției. Nu mai cred eu că ea s-a relaxat, chiar nu cred. Pentru că are ceva competențe. Iată cum pot să-i spun deja din ambele perspective. Sunt pofte, nu neg. Poftele anume spre dulce crescuseră, în special după mâncare. Dar eu am reușit în toți anii ăștia, cât am luptat ca să obțin o siluetă cu care să mă mândresc, am învățat să-mi potolesc pofta cu o pătrățică de ciocolată, nu cu toată ciocolata întreagă. Exact așa făceam și în sarcină, plus că în sarcină este absolut vital să creștem aportul caloric, așa că acel Raffaello sau ce mâncam... Exact. Și mai ales făceai și activitate fizică? În prima sarcină am avut voie, am făcut, cred că m-am mai antrenat până pe la 5-6 luni. Așa. Dar în a doua sarcină a fost problemă și a fost o sarcină cu risc de avort. De pierdere, și apoi naștere prematură. Și mi-a fost interzis absolut orice efort fizic. Da, aici vreau să te întreb o secundă. Fetelor, iată, la mine clientele mele, de exemplu, care vin însărcinate și mă întreabă pe mine, Leo, eu vreau să fac activitate fizică, pot eu să fac? Ceea ce voi trebuie să faceți, mergeți mai întâi la medicul vostru, vă consultați. Dacă nu aveți niciun risc, atunci cu siguranță poți face activitate fizică, dar doar cu un antrenor competent care știe corect să vă introducă exercițiile, să faci exercițiile corecte, pentru că sunt anumite contraindicații, sunt anumite indicații de care voi trebuie să țineți cont. Asta e foarte, foarte important. Și mai este încă o chestie, că dacă mama a făcut până la sarcină activitate fizică, este mult mai ușor ca în perioada de sarcină să facă activitatea asta. Clar că cu altă intensitate mă refer. Dacă sunt cazuri, am avut și eu o fetiță când clientă, da? Deci a primit sarcină, a văzut că s-a ridicat ca greutate în kilograme și a venit la sală, fiind însărcinată, m-a întrebat pe mine, eu vreau să, uite, n-am niciun risc, totul e bine, vreau să fac activitate fizică. Clar că mai întâi am trimis la medic, în al doilea rând m-am comportat cu ea, cum spunea ea, că tu te comporți cu mine ca cu un ou. Dar așa e corect. Că în primul rând ea nu a făcut activitate de sală până a venit la mine și nu pot eu ca să-i dau o intensitate mai mare chiar și fetelor care sunt însărcinați și au făcut o activitate până la sarcină. Deci voi trebuie să știți asta, adică da, vă pare ușor, dar e important voi faceți ceva mișcare, voi vă mișcați. După sarcină continuați mai departe activitatea fizică și puteți deja să măriți și intensitatea, dar atâta timp cât nu aveți cunoștință, adică nu ați exersat în perioada până la sarcină, eu totuși recomand ca ușurel. Totul ușurel. Știi, eu am descoperit în a doua sarcină, la 20 de săptămâni, pur întâmplător am mers la ecografie de rutină și medicul și-a pus mâinile în cap că la mine colul uterin era dilatat și punga miotică prolaba practic în partea de jos. Deci eu cred că, nu știu, în orice moment putea să se întâmple avort. Așa a fost o minune că taman a coincis și în perioada aceea eu am postat, evident de acolo am mers direct la urgență, toată lumea panicată. Într-un final am reușit să salvăm sarcina, mi s-a făcut cerclaj, asta se coase colul uterin, da? Și menține sarcina până la 37 de săptămâni, până se scot ațele. De multe ori nu este o intervenție tocmai cu succes, dar în mare parte, în proporție de 90%, și această tehnică e foarte înstărită și ajută. Și atunci fetele din comunitate mă întrebau, cum crezi? Ar fi pentru că mă antrenam atunci și mă întrebau, eu să primești că joi am fost, ultimul antrenament a fost marți și eu joi am fost la ecografie. Crezi oare că poate fi de la sport? Eu, aceeași femeie, cu aceleași obiceiuri, care m-am antrenat, prima sarcină o decurs tot bine, eu chiar am și făcut efort, deci tot bine. În a doua sarcină, păi iată, se întâmplă și situații neprevăzute. Pentru că, iată, sunt un exemplu. Prima sarcină a decurs tot bine, a doua de unde? Nici medicii nu pot să dea o explicație, pentru că motive pot fi foarte multe. Da. Aici mai este încă o chestie, că foarte mult spun că sportivii mor cu cel mai des probleme de inimă, deci stop cardiac. Da. Dar în lume, voi să știți că, per general, oamenii decedează în nume de stop cardiac.
Așa că fiecare din noi, adică, Doamne ferește, adică nu vreau să... Are același risc. Exact, toți avem același risc și nu putem să dăm atribuții sau să legăm cu strict că a făcut sport sau aseară a mâncat, nu știu. Da. Așa că sunt mulți factori care influențează. Altceva vreau să-ți întreb, tot tare interesant. Cristina a fost jurnalistă. Da. Și de ce ai plecat de acolo? De ce ai plecat? De ce ai abandonat jurnalismul? Jurnalismul este o profesie tare faină. Cunoști multă lume frumoasă. În genere, oamenii care lucrează în jurnalism sunt super creativi și veseli și binevoitori. E frumos job, dar nu aduce... Nu-i plătit. Da, nu-i bine plătit. Ați auzit? Nu-i plătit. Din păcate. Bun, dar nu-i plătit. Din păcate, pentru că se lucrează mult și cu pasiune, cunosc toată lumea acolo e super încântată de ce aici face. Cei mai chinuiți probabil mi-au părut cameramanii care lucrează uneori non-stop, pentru că noi ne schimbăm acolo platourile de filmare, invitații se schimbă, echipa se schimbă, numai cameramanii rămân aceiași și continuă să filmeze. Da, și din păcate am fost nevoită să las, dar nu-i zis că vreodată, dacă ar fi ocazia să revin. Așa. Așa pentru plăcerea sufletului, nu pentru... De acord. Ai avut tu în 2024, în octombrie, așa un mic scandal, spunem așa, pe Instagram, în legătură cu cercei, spune, da? Da. Deci vreau să povestești chestia asta. Eu pe rețele nu sunt nu mă implic în scandaluri, eu sunt binevoitor, da. Dar atunci am fost atacată, postasem pe TikTok un video în care am mers cu micuța, avea 5 luni, să-i fac găurele în urechiușe, ca să-i punem cercei medicinale. Și o blogheriță a preluat secvențe din acel video în care fetița plânge, pentru că am postat câteva secunde impactul când i s-a făcut gaura. Normal că se sperie și plânge. Și a preluat acea secvență și mi-a comentat și m-a făcut cu ou și cu piper. Am înțeles. Cum ai motivat-o asta? Am zis că copiii plâng la ordinea zilei. Noi am fost atacați că ce fel de părinte trebuie să fii ca să-ți supui copilului unui astfel de stres. Dacă ceva, eu ne-am făcut cerceluși, mă tin că dacă nu mă greșesc la un anișor sau la 3 anișori undeva așa. Și chiar scrieți în comentarii, mi-e interesant, fetelor, când vouă, la ce vârstă vouă vă făcut cercei, în mare majoritate. Și cum considerați voi? E normal sau nu e normal? Să o critic pe Cristina sau să nu o critic pe Cristina? Sincer, scrieți în comentarii. Uite, până la urmă, cred că fiecare părinte îi îndrept să ia deciziile pentru copiii lor. Dar normale. O bună parte din comentarii, că acesta a ajuns în România și multe comentarii sunt din România, fetele se duc cu cercelușii în maternitate și le pun copiilor atunci când ei dorm într-una. Și nu se întâmplă nimic. Se recomandă să-i faci mai devreme, pentru că după un anișor, 2, ei deja îi simt ca o schimbare și se joacă. Și atunci riscul de infecție este mai crescut. Dar fiecare părinte decide Mamă pentru copilul său. Mai este pe lângă toate, să știți asta. Așa că bravo, Cristina. Și pe la final, vreau ca să-mi spui ce scopuri ai tu în sport, dacă ai ceva scopuri în sport. Vrei, poate, nu știu, să te vezi la vreun campionat de fitness. Vrei să te încerci, poate, la un campionat de fitness. Sau, cum ai spus tu, te gândești, poate, cândva odată să fii și tu, nu știu, un interviewer. Nu știu dacă corect am spus. Corectează-mă tu. Că e un interviu. Eu cred că lumea m-a înțeles ca tare, că nu e. Dacă m-am greșit, tot cu un comentariu scris. Intervievat este cel care vine la interviu, dar cel care intervievează, nu știu. Intervievitor, ai înțeles, da. Ce scopuri am? Deocamdată rămân doar ca idei îndepărtate. Vreau să dau și a 2 fetițe la grădiniță, tare sper să-mi reușească din toamnă, maxim iarnă, și atunci cred că o să încep să gândesc mai la rece, ceea ce vreau să fac. Deocamdată pur și simplu savurez de unde pot, încerc să nu stau locului, că familia trebuie întreținută, lucrăm amândoi din greu, dar nici să mă supra-solicit, nu vreau cât am copiii încă mici. Încerc să savurez ambele părți. De campionat e foarte frumos sport și admir tot ceea ce faceți voi. Eu un pic
am luat o altă direcție, deși mă antrenez, îmi place sportul. De curând, ți-aș spune, dintre cei 10 ani de când practic sportul, abia de curând am început să savurez procesul, pentru că în sfârșit nu am un... Și nu știu cât e de bine, da? nu știu cât e de bine asta, să nu ai un scop. Iată, tu, de exemplu, da, acum lupți pentru categorii. Da, tu mereu ai unde crește. Eu, după ce am născut, cumva mi-am schimbat ideea. Eu pur și simplu vreau să mă antrenez pentru sănătate, vreau să fiu o mămică sexy, să pot îmbrăca fără jenă, dar nu am scopuri super îndepărtate. Deci sportivele toți sunt sexy. Nu trebuie nici. Sorry, nu de asta. Sens că, știi, uite, după ce am devenit mămică, am început altfel să muncesc asupra mea, dacă până atunci nu vreau cumva să jignesc fetele care încă nu au devenit mămici, dar asta vine la orice femeie care după naștere ești de 2 ori mai motivat să arăți mai bine, pentru că corpul totuși trece prin modificări. Eu mereu am considerat că nu am talie. Dar după ce am născut, când mă uit în pozele de până la naștere, eu zic, eu aveam talie. Eu, de fapt, talie am avut. Unde-i? Știi că femeile, de obicei, ele niciodată se uită în oglindă la sine și adică nu se apreciază corect. Adică se subestimează. Clar că sunt și invers, dar în mare parte sunt care se subestimează. Și peste ani te uiți ce bine realizezi arătam că atunci. da, exact. Da. Deci, Cristina, îți mulțumesc foarte mult că ai venit la acest interviu. Un pic te-am descoperit eu. Cei care ne urmăresc au descoperit-o și ei pe Cristina. Vreau să luați în acest interviu ce e mai bun. Totul este posibil. După sarcină, în timpul sarcinii, cu condiția că medicul vă permite să aveți grijă că nu aveți niciun risc, faceți activitate fizică, iubiți-vă pe voi, aveți grijă de alimentație, studiați. Dacă aveți întrebări, nu vă apucați singuri. Cel mai bine mergeți la un coach, la un antrenor care să vă ajute să vă îndrumeze corect spre un rezultat frumos. Pentru că singuri ori țin mult timp, ori se întâmplă stagnări diferite sau mai rău ceva probleme de sănătate. Așa că mulțumesc foarte mult. Cu drag, permitem să mai adaug ceva care ar putea să motiveze viitoarele mămici. Neapărat. Eu sunt sigură că pe mine sportul m-a ajutat mult anume în procesul de naștere, pentru că prima naștere, când am avut prima contracție, hai să-ți spun așa în timp, am avut-o la 4:30 dimineața și la 8:30 eu am născut. 5 ore. Asta intră travaliu, deplasarea la spital. Eu când am ajuns erau 9 cm dilatare. Pe mine deodată m-a luat pe masă de naștere și m-au certat de ce ai venit așa de greu. Exact aceeași situație în a doua naștere. Femeile stau 12-24 de ore și se chinuie. Și eu sigură că aici... Și eu le-am zis, eu nu am simțit atât de tare contracțiile și mai multe mămici spun, sportive. De fapt, spun că când ești obișnuit cu durerea asta musculară, cu efortul... Mă înșuri treci cumva. Da. Și nivelul de durere nu este atât de mare. Așa că trebuie sport de făcut, niciodată nu-i târziu. Putem începe și după naștere, dar cel mai bine eu le zic și fetelor mele să începem până. Când suntem în pregătire, sportul trebuie făcut, că el o să ne ajute să trecem mai ușor peste aceste momente. Eu cu Cristina sunt absolut de acord și încă o dată vă mulțumesc, aștept like, comentarii, vă place, nu vă place, scrieți jos în comentarii, eu chiar aștept de la voi. Și, încă o dată mulțumesc, v-am pupat, v-am cuprins pe toți și ne vedem la următorul interviu. O clipă, în primul rând, vreau să mulțumesc mult Sally Big Sport Gym pentru această auditorie minunată care ne-a oferit-o pentru a filma acest interviu și vreau să spun că voi, dragilor, vă aștept să vă înscrieți la pagina mea de Instagram, pagina mea de Facebook, deci toate, mă găsiți oriunde este posibil pe rețelele mele de socializare, eu am să le lăs mai jos. Apăsați site-ul meu leociobu.com pentru a vă alege pachetul de antrenamente și de nutriție corespunzător dorinței dumneavoastră, dacă vreți să slăbiți, să adăugați o masă musculară, deci informați-vă tot acolo. Deci apăsați clopoțelul, urmăriți-mă că urmează din ce în ce mai interesant și util pentru voi, ceea ce consider cel mai important.